Salutare oameni buni și bine v-am găsit la un nou tutorial de pe acest canal. În acest tutorial vă voi arăta cum să faceți o casă mică pentru survival. Înțelegeți, dacă nu aveți prea multe chestii, este foarte bună casa asta. Vedem, este foarte mică, oricine poate să facă. Coborăm jos, aici avem o scară. Aici avem un pat, un furnal, o masă de lucru și un chest. Ok? Acum, haideți să trecem la treabă, să vă arăt cum se face. Time set day. Ok? În primul rând, ne trebuie lemn și hai să facem lângă. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 2 și 3. După ce ați făcut elementele astea, luați niște scări din astea, din piatră, puneți așa. Ok. Acum că ați pus asta, luați trepte din astea mai închise și puneți așa pe aici. Aici va fi intrarea, stați acolo, așa. După ce ați pus astea, luați geam, puneți geamul, nu acolo, puneți geamul pe treptele astea. Ok, după ce ați pus astea, sus puneți la fel iar scări. Ok. Oh my god. Și aici. Și după ce ați făcut chestia asta, luați lespede din cărămizi de piatră și faceți așa. Una jos, una sus, una jos. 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 După ce ați făcut asta, tăieți bucata aia de lemn și puneți două așa. Ok. După ce ați făcut asta, acoperiți chestiile astea. Iar apoi, vedeți? Și am terminat și acoperișul, căsuța. După ce ați făcut asta de aici, faceți așa, să arate bine în fața casei. Și acum faceți două așa și umpleți pe aici cu lemn din ăsta. Ok. Deci și pe aici puteți pune. Acum stați să luăm și torțe, deoarece este foarte întuneric aici. Și acum luați un pat. Puneți patul și aici faceți o gaură și puneți furnalul. Aici la fel faceți o gaură și puneți masa de lucru și aici puneți un chest. După ce ați făcut asta, luați o scară și puneți aici. Și după ați terminat, acum ne trebuie o ușă pentru casă și
Am terminat și casa. Este o casă foarte mică, dar destul de bună. Atât și cu acest tutorial. Dacă v-a plăcut și v-am fost de folos, nu ezitați să apăsați butonul de like pentru a mai face tutoriale. Vă salut, fraților, bye bye!